Bună seara! Ghini vă aflăm la Altă Moabeti cu Madram Coffee Joy și azi mi hârsesc cu mult că am oaspită Mariana Mergeane. Mariana are adrată multul lucru, multul disimasi, MT educație, MT cilimani în general, și mai multul te armâni, ea fu dascaliță, ama tu una turli di metodă di păxare țiasti cam ahoria și va zburască în hamdia, are învățată și are adrată și facultatea din dreptul, pininga activitatea tu partea pedagogică și are adrată și multul lucru ti niți, ta să înveață niții armânești, tațea că de când este bibliotecară, de când lucrați la biblioteca di Turcia, are adrată un proiect ti niții armâni și de tot este va să zburăm cu Mariana. Gini viniș, Mariana. Bine vă aflai, Alexandra. În mare harau timini, că eu au azi cu voi și mi-a plucat tu este mșată emisii, ți o adrață toată pareia și mi hârsesc cu multul ved Coffee Joy, și la mine în casă. Va proi Coffee Joy cu mare mirachi. Voi să zic în dreptul, ne-avea intrat un mare gaile de când a zburit cu Florentina, că prota cu ea aveam zburit pe este emisii. Îmi zici mini, ți caftă una fiată ca mini, de tu încă să bă ahât de mic, tu în emisii ahât de mari. Eu, Coffee Joy, sunt invitați multe personalități care adară multe lucruri de armânami. Și urmăresc cu Coffee Joy și o vizui pe vruta mea tetă, Chira Iorgoveanu Manțu, care este protă cu surină, cu mama mea, știi, care am unătinia Ahoria. Îi petrec multe anchiliciuni de la taifa mea, de la tata, de la surorile mele și multe Chira Chimati îi petrec. Totul emisia voastră o vizui pe Nisita cântătoare Sirma Gucci și voi să acați momentul și să-i zăcază zbânează, si bă hrioasă, trămulți ani, cât ziua ei ază, am amat înapoi în două chitchi sau lilici, care le adunai de tuborul al tati, ca să le dau a ei așa virtual, ca scoasele aproache de la mine. De-apoi al vizui și ne-a avut hare multul și am unei ectibare a horia de domnul Canacheu. Nu voi să greșesc, sigur va să greșesc pe mulță, pe Dimitrantul, Mutrescu cu mari harau și îl Mutrescu și celimania mei de la bibliotecă, desenele lui animate sunt mult umșate și îi acățară pe niții a mei. Haideți toate timșatele zboare și Ghina dragi că adusă și aminte toți oamenii ăștia mulți și între mulți ani. Tisirma, snăbânează și să hărsească daima cum șatele ei cântiții. Ea știe că multul am temirachi, te ațeacă și tu serbările mele școlare, ca pe oară îi petrec și o întreb, mas mea lasă să folosesc cu melodiile ei și cu harau adară lucrul ăsta. E mult om și te întreb și de sărbări și cum lucrezi cu niți, ta să înveți ahânti multe lucruri. Ama prota mi minduiam să hurhim, tața că dăsești că ești de tu încă să băni. Nicom am șat, ești de Tulcea. Ești acolo crescut și amintași Tulcea, este Tulcea uncă să bă cu baia armâni. Și vreau să te întreb, prota, cum învițași armânești? Care de taifa ta a avut mai mare rol? Cum învițași? Cum fu? Cum să zic mine că fu mult ușor. Te-ațea că paplu iar armân, dada iar armână, mana, tati, nu aveam cantul soia noastră, sigur, dit una căsătorie mixtă. Și toată lumea în casă a zbura armâneaște. Diniți. M-am multul de ahât, mizeam la sculii și minteam multul zboarele. Ca să adrăm tăra un hăvă, va să zic că unul are la spulie, îi zice doamnei că mă doare capul. Ce capul asta doare tine? Ce gailează ai de te doare capul? Și îi zice doamnei, am făcut o ciumbă. O ciumbă. Da, doamna nu avea hari când minteam zboarele și multe le ziceam pe armâneaște. Și unul oare avea grita lui mamă și zice, ce facem, doamna Iorgoveanu, că ea o să plece la școală și nu o să știe să vorbească corect, nici să scrie. Mama țeadră, vine acasă, cârtită și îi zice lui dadă. Și dada zice, tu țară mucană, ană zic că ea nouă, acum să nu prăxim fiatele.
E, și mai mult, ca pe inatea ei, mai mult armânești nazburam. Așa este un fricție a multor părinți să se găsește pentru Sonic că este nu mai termini este de tot să părinții îți zburăsc cu acasă una limbă a horgia de limba de crat. Să zicem că ești, nu știu, vârgar tu frânții, te paradigmă și te minduiești cum este imagine, ți se zburăști. Ama lucrul lumștat este că anda sunt atât niți ficiuriții pot să acață totuși care slimească niheam, să limpidească. Lucrul ăsta vreau să-l ascotești tu migdani. Eram cu fitica mea când era mai mică, Chirai numai, și când era mai mică eram cu ea la iatru. Era lânzită și să-i tripsească. Și nu vrea șeadă. Și atunci îi zici în două zboară pe armâneaște și cam au apropiat de mine și de ea tresă și ea îmi zice, doamna Mergeane, tu ții limbă ea zburâți? Și eu zic că vorbim armânește. Și zice, e nemaipomenit. Cu cât niclu este mai mic, cu cât cilimeanul este mai mic, cu atât acumulează mai gine o limbă xeană. Așa este creierul copilului, este ca un burete, ca un burec care absorbe multe informații la una ilichie mult unică. Și te-ți ghini, masib mama mucană, tatăl armân, să-i le zburăm pe doauli, că el are capacitatea asta să acumulează ambele limbi. Și așa se întâmplă tu cu cilimeanii care sunt gaz cu xeani, sunt ei armâni, e mucani și mai înveață și limba dită xeani, dită țara eu sunt. Și recomandată. Așa este și tine, să luăm urmea că tine știi și mai gine de alihia, tu praxi, cum este să înveți niții. Așa ți și mine sau de ți găsi pe articole de specialitate că poți să zburăști să anda, nu știu, să zicem, fendi este germanul, da, niclu este, să zicem, spaniolă, ca fi un să-și zburască limba lui, ca ți-au știi nemagine și niclu valia dauli, valia mea că niheam, vără pțânchi roși, dar apoi va slimpizească tu. Tot limba armânească vreau să zic că eu vrearea asta și cum am învățat mine să zburăsc cu armânești. Eu știu de una familie de oameni simpli, nu mult învățați, nu am învățat multă carte. N-a chiar mult de cărțile armânești. Te-ațea că mama mea, cum să zici și tu, ahurhită, o avea protă cu surină de la tată la ei, tată la limană, era frate cu mana lui Chira Iorgoveanu Manțu. Și ca fioară, când înizeam vacanțele noastre Megidia la Păpânii din partea lui mamă, mama o aștepta cu mari haraupi cu surina ei. Și ca fioară, ți-a dat teta Chira. Ea ducea una pișchesi. Ama ți pișchese aștepta mama de la ea. V-ați arătă una pișchese pe care o are și cred că nu este armân care are mirachite armânami, care să nu aibă aestă carte, un veac de poezie română în casă. Ei, mama, ți mai zici, nu a avut multă școală, nu a dră multă școală, a dră maș liceul de pisi, ama ca fioară citea dită poeziile dita este carte și dita curi poezii putea să ne citească decât ale cusurină ei. De-apoi să mai zic în dreptul, papla meu avea bitisită 4 clase. Era un om mult simplu, nu cu multă carte. Tu de la paplu, ama este cărță, unei cucavă, mirlă, albastră, cum să zic. Sunt mult vechli. Le-ai văzut, știi? Le-ai? Una este antologie de proză armână și una este antologie de lirică a română. Paplu, țeadra, avea tu mirachi pirmitele. Și nu citea dita este cărță, mai mult de atât au alta când îl căftai, că zici, lipsește Smutescu, Smutescu pitiali, mai mult de atât zic cartea mult chicată. Faptul își bea cafelul și au sunt urme cum își bea el cafelul, cum își cura merul și cum băga filia din merul, băga pe carte, ca să nu afusească masa, el o băga pe carte. Nu dățea mult de permite, Alexandra, Lupluș, Vulpea, de-al Nastradin Hogea,
nu știu, știți, Adra, de multe ori alăxea zboară-li, vrea idiul permit să-năl nica una oară, ma ca oară nu și-a dusea permitul cu aceea de minte care ne-l zățea. Ama de poezie armânească, papă zățea, ce să este poezii, de vrea, relișureț, nu le avea tohare. Ama le apuchea pe ațeale poezii din Nicolae Bazaria. Știi, cama cu hazi, cama cu hăvă, chita la băsearică, fure nu țarșinii, cu foartica și astea cu mari hazi. Și de oață zice și mini vrearea te limbă armânească. De la păpâni, de la părinți, așa hurhi. Hurhi mult umșat. Și tora, ved că ne băgă Flori Costea, una întrebare sum live-ul ce se dezvoltaște pe Facebook. Și zicea și Flori, care-i fu prota poeziei ți-o îngrăpsiși pe armâneaște? Îți văzut tora prota poezii? Zânătora, mama și vini? Este până Tunchiro, când adram practică pedagogică în liceul pedagogic, trebuia să adrăm practică tună hoară. Și mine nu aveam soi la hoară. Toată soia era tucă să bă. Și nești o oaspite la una soață de-a mea, una feată armână, tună hoară stejarul, așa-i numai. Aia văzătă. Tora feata care mi-era soață, mi-a hlină, o cununăm, vizuitul hoara țea, că tu sculii, erau psâni cilimeani. Și nutream eu hoara și îmi se părea că este goală, că este agârșită hoara. Tot la olu să aveam o tată tu că să bă, și în hoară erau mai multul oamenii auși. Clasa era cu vărăzație cilimeani, tu ca fi clasă. Și atunci a scris prota poeziei și băgai numai agârșitis hoarăli. Șuirat divin tu zurulu, plânsit de un om bitârnu, șgârgărici de ficior tu noapti, nu-s mai vedi, nu-s mai avdi. Corlu ațel, bitmez de hoară, cântiți-li și ațeale zboară, ți preftul dățeană oară, nu valeavdu ca oară. Ca scutare fără gnali și armasira noastrei hoare, tuti sunt pustiiti și de ficiura mea gărșiti. Serioasă. Asta e prota. Asta este prota. Prota care o îngrăpsi mini. Ama de-apoaia chirolul să avea lăxită. Tora sucrimea mea este de tunăcoară hagilarea. Și mulți tineri armâni se apropiară mult de fondurile astea europene și ziceați afaceri la hoară, business-uri afaceri, că așa zborul, așa movetea. Și se apropiară tora mai mult de hoară. Au multe case de vacanță, în vacanță cilimenii sunt în hoară, hoarele luară de sumplură, ma cum era, dar școala nu poți, sculia nu poți să o dar la hoară, tot tu că să bă nedz. Așa este. Ama vahari un hinător ști hor, nu idia și cum fu, că asta nu mă nu mai poate să facă. Un altul hinător vași. E un lucru firesc ce-ți faci tora, cum se întâmplă. Toți zi tu că să bați, te sculi mai buni, Sigur, te lucru, ți căftăm toți. Ți căftăm, Ama, tora că mi-adusești iara tu chirolul ațel, când erai tini la practică pedagogică și îngrăpsiși prota poeziei și mă întreb cam adapaia de partea asta artistică, ama că zicești de practica pedagogică, vreau să te întreb niheam de lucrul la tău, m-ați vrei. Tini fuși mulți ani de scaliță, vă răpas plăs de ani, și te ficiuriți dip niți, de la gărdinică. Și tora vreau să te întreb de tot lucrul la tău. Si poți năzâți cum lipsește să-i apuchem niții, dar si băghini, dar să putem să-i învițăm? Cum lucrai tine cu ei? Cum să zic mini? Adrai cu mare mirachi este meserie.
Și știi de când a început? De când eram cilimean, tu că să bă pe stradă, eu eram dascaliță acolo pe stradă. Atâta mirați aveam. Atâta mirați aveam. Eu mă jucam cu alanță niț, eu eram dascalița. Sora mea mare era iatresă și iatresă și tora. Te este meserii va să ai vocație. Este una meserie mult ahoria, nu-i ca tutti alanti. Și va să ai mare angătan. Te-ațea că tine pit meseria pe care o adari și cum iei tine din intea cilimeilor, hi un urnechi. Hi un model. Ca fi undit noi și aleazi pe dascăl un urnechi, un model. Și va să ai mare angătan cum și tine și cum apare în fața cilimeilor. Trebuie să ai mari vreari ti meseria asta, că nu e mas noi vreari ti ea nu poți să faci, nu e un lucru care poți să-l faci. De apoi un cilimean cum lipsește la prochi? Tot cu mari vreari. El eu îți zic de la Elichia de 3 ani, de când îi luam eu pe cilimeani, el fuge din brațele a mamei ei și ți adară. Să aruncă tu brațele tale. Da. Și ți tine de apoaia. Ca una a doua mamă fi cilimean. Tine fi protlu ieși în cale a cilimeanului care i-a șterge lăcrimile de pe față. Când el plânge, tine fi acolo și i-a șterge lăcrimile. Știi, te este lucru, va să ai mare mirachiti lucrul ăsta, va să ai un timbru vocal mult caldu. Va să ai una boație duioasă, nu știu mai să băghini alăxită zborul. Tu te este meserii, va să ai una imaginație bogată, va să ai mult creativă. Sunt multe zboare care eu nu pot să alăxescu, că și sunt cum zic eu? Tu limba asta internațională, ți-l zbrâm tu, creativitate, toată lumea zbrâm de asta. Creation și tot așa, imagination și că tută fură alăxiti, ahâti zboară, tora fură băgati tu tu dicționarul ortografic, ortoepic și morfologic, fură băgati zboarele astea, tocmai te-ațea că noi le zburăm. Vrem, nu vrem, fură trecute, Lipsește de tine să ai fotisi de jocuri, de idei, nu să ine ideile. Azi să mea jocul ei așa, mâini să le zic altul permif. Tot n-ava să ai o legătură mult bună cu părintele. Că între tine și părinții se realizează un parteneriat. Doi echiți parteneri în educația cilimeanului. Părintele va să când iasă din clasă și s-a lasă ția cilimeanul, va să aibă multă încredere în tine și să fugă liniștit. Și să fugă liniștit din clasă, că și-a lăsat în cilimeanul un loc sigur, safe, un lucru sigur. Masibă părintele liniștit și nu fibă stresat și Niclu va sibă la fel de liniștit. Și mai lipsește un lucru. Dai mai mi-l zicea directoarea mea, care o avui 14 de ani la grădiniță, că iți am bod eu ai, iți lucru nu ți imnă ghineația, cilimeanul nu va zdăchească. Protul lucru care s-l dar când intră părintele cu cilimeanul în clasă tine va să arăd, să arăți-l pe față. Stiveadă hârsită. Așa este, urnimii mult buni, tațea că ei sunt mult uniți și acă nu achicăsesc mult gini duchescu emoțiile astea. Și mai lipsește și empatic. Să empatizezi cu ei, să la îngăldăsești să ponlu, durerea, caimolul care luau cilimeanii. Și masă adar lucrurile astea mult ghini, atunci va să ai un feedback mult bun de la cilimean. Și mi-amintesc că
când o dar lucrurile este gini, ei ti vor mult. Esta te dá înapoi. Niți când o tine să dar lucrurile bun, mi E, că la noi ei mă chiar mari te vor. satisfacții. Noi mă mari satisfacții lei de la Cilimeni. Eram în zoo cu nicuchirul meu în ghios și de dânăpoi vini, mi-a căță în brață și mi mută în zeană, un ficior mult înaltul, cu perlul silighit și cu minghiuștul urechii. Era studentul la informatică București și mi-avea recunoscută și mi-l diharau în brață și îmi zis, domnișoara, diharau, el mi-avea recunoscută, mai eu, boia mult și aș să el și nu-l aveam duchită care este. Em sigura, lo aveai văzut când avea 4-5 ani, era adult, o mare. Tini, numai că aia adrată praxitiniți, aia adrată pe una metodă ne cheamă Horia. Metoda asta îi zice step by step pe anglicești. Zână ne cheamă cum poți să recunoști metoda asta. Care sunt elementele ei, lăgurile ți o fac să Horia. Care o dara Horia. Este metodă educațională alternativă este aplicată la noi în țară de peste 30 de ani. În lume este peste 30 de țări care este implementată. La noi în țară vine anul 1994. Eu atunci aveam acurhit liceul pedagogic. Și în anul 1995, alternativa asta a fost acreditată de Ministerul Educației Naționale. Ce care este alternativă a Horia de sistemul tradițional? Este o mobete mult lungă și maca mult lucrai cu ea, poți să zburăm și până mâine. În centrul activității este Cilimeanlu, care este un individ Horia unic, care nu și aduce coalantul și așa va să-i tratăm și noi, individual. Nu lipsește să comparăm un coalantul. Ca fie Cilimean are pasiunea lui. Noi, dascalii, ce va să adrăm? Noi, dascalii, va să descoperim mai este pasiuni și să le dezvoltăm cu Cilimeanul. Procesul de învățare, nu pot să alăxesc cu zboarele pe armânești, poți să-mi învață, încă nu pot să alăxesc cu zboarele astea. Procesul de învățare, cum să-i zic? Zicem procesul de învățare, asta și aduți, Ghini. Procesul de învățare, cum este? Cum este? Este centrat pe copil, este educația asta de care ți-am individualizată. Fiecare cilimean și are un ritm propriu, da? Nu va să-l forțăm pe un calantul ajuns la nu știu ce matematici, lecții, curs. Unul poate să lua viața abia cifra 1 și 2. Unul poate deja ajuns la zații. Unul adară socotel mai niț. Altul, fugim înainte cu materia. Noi adrăm activitățile pe centre de activitate și să vzim după ca fi una cât poate. Nu este prioritate în alternativa Step, știi, așa cum știam, ce poezie știi de la grădiniță. Nu, va să-i înveți pe cilimeni cum să înveață de lihea. Nu va să le dai doar una poezie pe care ei să o reproducă, mas nu îngăldăsi, degeaba să o reproduci, că el va o greșească mult aunia. Cum ți zici, Maninti, învățarea asta este organizată pe centre de activitate. Există centrul de matematică și științe, există centrul de alfabetizare, există centrul de arte vizuale, există centrul nisip și apă. Acolo adară multe experiențe cilimeanii. Există centrul joc de rol. Acolo se joacă de toate turliile și își dezvoltă foarte mult imaginația, limbajul și toate alantii. Cam asta este. Care va zică Niclu când uini, de sechi că sigini, când uini el, tahina, latini,
Ari šaledzi dit centrele esti, cum se știi, šaledzi cu țiva sa hurhească? Dzua, lasă-mi să zică, dzua înceapi, prota cu întâlnirea de tahina. Mesele nu sunt rigide, cum te zici, ca la școala tradițională. Sunt rotundi și de-am vârliga și tuti stoalele. Ahurhim cu întâlnirea de tahina, eu cilimeanii când îin, este una tablă acolo, 3 ținte cilimeani poate scrie numai pe acea tablă, ca să aibă, ca zic mine, una prioritate, zină să zburască pe un stol. Tumese este stolul autorului. Este stolul de onoare pe care alocață cilimeanul care s-a îngrăpsit acolo ca zină pe stol. Toată clasa este mochetată, este ca tu nu dă când îi intră. Știi? Clasa e mochetată, cilimeanii intră și ascot încălțările din cicioare, și tu papuci cât mai comozi, poate să așează în padi, pe pernuții, ca acasă tu dă la lor și ahurhește ziua. Ca fi un din cilimeanii care s-a anunțat că va să zburască, prezintă un lucru ahoria care s-a întâmplat lui. Poate adghivăsi vără carte, poate să adună cu vără sau vizu vără piesă de teatru sau vără spectacol sau să adună cu vără cățăl și adră ideea de mâncarea cățălului sau la pridună sau eu știu multe lucruri interesante zic ei și lucrul este toatiția asta și de important, întâlnirea asta de tahina, că ea dară pe cilimeani ca să-i bă dezvolți, să zburască între ei liberi, îi lasă, își dezvoltă multul limbajul și să zburască ca acasă, tună taifă. Nu aibă frică zină să zburască un din mintea al întui. Și e mult ghini că când ești mari, ca fi când ți fric să zburăști dinainte la 50 de oameni, ți nu știi. Și mati înveață nica din nic, nu ai emoții. Lucrul ăsta, Alexandra, se întâmplă de la Elichia de 3 ani, că step by step-ul continuu 3-7 ani, da, la grădiniță, de-apoi continuă ciclul primar, de la Elichia de 7 ani până la 12, și tora sunt sculii tu că să bazi mamări, noi nu avem tu că să bă la noi, și ciclul gimnazial. Și test este mult căptat sistemul ăsta și alternativa asta educațională. Ce să mai zic mine? În ca fi clasă sunt reguli că așa e toată bana noastră o aducem după niște reguli, că sunt de circulație, că sunt de conduită, așa și în clasă. Ama doamna dascalu fixează astea reguli, le fixează cu cilimeanii și ducheaște clasa și atunci cam ea știe ce reguli ar trebui să alăxească, știi? Și le dară, le îndrege cu ei, le scriu acolo și le bagă pe pereți ca ei să le vadă ca fioară. Și tot pe pereți acolo sunt multe caduri cu ei. Toți cilimeanii au caduri. Și îți vedui toți și este ca acasă, când ai un cadru cu tine, știi? Este un mediu plăcut. Tahina sunt anunțate toate centrele de activitate. Doamna Lădății își arată materialele de la Centrul Matematică, ți asurmează să dară cilimeanii la matematică, le prezintă ți va să dară la artă, le prezintă ți va să dară la alfabetizare, ți fi și va să dară, ți va trebuiască să construiască la construcții sau ți lucru va să dară la științe. Aua este lucrul nou care vine, tu este alternativă și nu este tu tradițional. Cilimeanul pare că are libertatea ca să aleagă el ce va să dară. Să dau un exemplu. Tu tradițional, tu orarul de luni sau de marță, este trecută muzica. Afurcheaște ziua cu muzică. Eu mă stii bactor Alexandra să-i cânt la ora asta. Tine va să ai
Chefi, nu. Chefi, țincânță. Nu vas să ai chefi, nu vas vrei, așa și cu cilimeanul. Ma să-l bați să zurgăpsească la noua zație, el cam nu va zva atunci. E masul lași și aleagă singur centrul, mai ghini că îi dai posibilitatea lui și aleagă. Și la masă sunt o ahâtea stoale, trebuie să așează ahâța cilimeni, câte stoale sunt. Cilimenii care și de la matematică, duse la clo, că este pasiunea lor, matematica, și a furhiră cu ea, adară acloți activitatea tută, adară fișele de lucru, doamna și cu ei, dascalița și le explică ți-au teadrare. Și după jumătate de sihati, asta este în funcție de lichia pe care o au cilimenii, activitatea poate să fie mai lungă sau mai scurtă, zbitisește lucrul și doamna le bagă pe un panou tutti fișele. Indiferent, masi badrati mult corect sau masi vără greșită pită iali. Nu ți e genia ție tora masnez la lucru și zină managera ta și să bagă mașa soațelor fișele și fișa ta să nu o bagă. Sunt încurajați cilimeani și toate fișele sunt expuse. Tuchirolul când ei adară matematică, ei mutrescu că alanță cilimeani zrugăpsescu. Și ți zrugăpsescu, să zică niște lilici. Ca oară, nu azină un dascal, o alternativă step by step, să spună că așa lipsește sibă lilicea. Nu. Lilicea va adară cilimealul cum ducheaște el. Fiecare are imaginația lui, are creativitatea lui, îi se bagă un vază cu lilicii, îi se bagă pe masă multe caduri cu lilicii și el o adară și cum știe el. Cum o vizut tu ubor, cum o vizut tu cărță, tu vază, cum lipsește. Și iara, când ați veți afișate toate fișele, cană de tiale nu-și aduce un cu alantă. Când adram eu practică la tradițional, doamna ieșea din inti și zicea o să pictăm astăzi narcisa. Și l-arăta narcisa și o băga acolo în zeană. Și toți narcisa o adrau galbină, toți o adrau cu una frânză și toate lilicile pe panou erau idghea. După ce de Pisescu ăștia care zrugă Pisescu, ved ca lanță construiră, eu știu, ți mavruri acolo, vără palat sau dispeții azbrăscu. Și va să aibă mirache streacă cafe un pe la cafe centru, fără ca ei duchească că sunt coordonați, zic că zborul, nu știu care este. Ghini, da. Ăsta era și gaelelul meu, că zic multe zboară care nu alexesc cu ghini pe armânește. Ca să nu adrăm ca în schițele lui Alexandrii, când zicea furcul Sion, linguri Sion, nu știi? Ori îl zicem pe armânește, ori îl zicem pe mucănește. Și asta vă zic că toți niți până tu soni, până îți bițește ziua. Toți niți trec pe la tuti mesili și le adară tu ți-adră un, adră și alaltul amanul pe de aradă. Alternativa step by step respectă în totalitate programa școlară. Da? Programa care este dată de minister, noi o respectăm, metodele de lucru sunt alăxite. Iar un lucru pe care l-o dar alternativa step by step, nu încurajează competiția, nu încurajează concurența. Te-ațea că zic că psihologii care studiară mult, adrară mult experimentul pe lucrul ăsta, zic că psihicul copilului la inichia de 12-14 de ani nu este suficient de dezvoltat cilimealul emoțional. Și atunci îi încurajăm pe toți, la toți zicem că sunt buni, și îi încurajăm că pot mai multul, și nu-l cârtim ca în oară, că nu adrași ghineaua, nu adrași ghine acolo. Nu-ți da stimulente, nu-ți bagă țăvatul cheptul. Că cum este să fugă acasă mași ținți și alanță să fugă pără împusiți că ei nu primiră țăvatul cheptul. Nu-i un lucru de aradă. Și ți-a drațam, da, zicem că aveți 3 stoluri de matematică și zicem că ținții
niț vor să dar tuți din oară matematică. Cum adar tini? Ți adar, ți le zici? Ce să adrăm atunci? Tu arația, alădățeam să aibă în heamă răbdare, să aibă răbdare, că va ină imediat va ină aonia oara când și el va streacă pitațel loc. Nu ia si căvgă ca nu oară, să știi. Mas ia zburăși sa cilimea lui imșat și să-i dai multe explicații, da? Nu ia si căvgălu. Nu. Aici căseaște. Aici căseaște, e. Iar un lucru care voi să-l zic, că tu alternativa step by step, părinții au un rol foarte important. Ei sunt călisiți, adică când începe anul școlar, zină în clasă, când vor ei, nu sunt oaspeți în clasă. Ei in, cot la cot cu noi, ca să zic așa, un zbor mucănescu, și lucrează cu noi. Atât cât le permite lucrul. Care este teatru, in în clasă și adrăm activitate cu ei și cilimea lui mult hârțit când vede că în clasă vine un părintele lui. Altul este de altă meserie și în clasă se așează lângă noi și adară activitățile cu noi. Multul le apuchem pe maie, mas nu poate mana, tati, zin în clasă, în maiele și adrăm activități practice acolo, alăchim, decupăm, ampiltim și maiele sunt și ale prezente acolo tu activitate. Simșat. Gini că tu de părință, ca asta mi întregeam și să te întreb, desi ai urnimiti părință, că și tu pas plus de ani cât fugi dascaliță, vezi și mulță niți, am avut și mulță părință. Ți urnimi posaiti ei, cam a practici așa, ți să dară. Nu-i nișor, Alexandra. Eu, un dascăl de cilimea niț, îți dau urnimii. E că nu fiu nici profesor conferențiar care sunt cursuri la părință. Pot să ca și ți-am vițai și-o. O aveam în liceu, adram multe cursuri și toania ței aveam învățată de un iatresă, tuchirolul ațel era una iatresă Maria Montessori, care de-apoi a devenit un mare pedagog avzit. Și Maria Montessori zicea că dacă, ați zic pe mucăneaști, era un citat de el, dacă un copil este încurajat, el învață să aibă încredere în forțele proprii. Asta este un urimi care o dau. Anda îi dai în curai la unic, el învață să aibă pisti pe puterea lui, că are și puterea lui. Cineva să-i dai mult curaj a cilimeanului. Ca fi oară să-i ziți, și mana, să zici, nu avea multă sculie, ca fi oară ne încuraja, ne zicea, tine poți, tine fi itră, tine fi imșată, tine vasești tu migdani cu lucrul ăsta, mult ne încuraja. Și asta este urnimia mai bună pe care o dau eu la părință, să-i încurajează tăiți lucrul la dară pe cilimean. Tot un lucru care l-am învățat eu este să-i oferi copilului posibilitatea de a alege. Să nu-l forțezi, nu știu, să-l bați cu zorii să adară un lucru. Să-i oferi a lui asta posibilitate ca să aleagă ce va să adară. Iar un urnimi este masă, un copil masă sibă criticat, el înveață și atunci când va crească mare, să judică pe alță. Asta este ghinis n-afirim de lucrul ăsta. Noi judicăm cât putem noi de mult pe cilimeani, că la rândul lor și cilimeanul, când va crească mare, va să dară lucrul ăsta. Asta alternativă pe care eu adrai ani de zăli, mi-ajută mult să-mi dezvolt pe partea asta profesională, te-ațea că adrăm multe cursuri, modulul 1, modulul 2, modulul 3, de-apoi aveam adrat cursuri de mentor și de formator
și le țineam, și la părinți le țineam cursuri. Era un curs intitulat Educați așa. Și una de urnimii era să nu spui nu și să nu folosești negația. La un cilimean, masă-i zâț, nu ai voie, în el pe inatea ta va să dară lucrul acel. Și cum să dar să-i zâț nu ai voie? Că ție nilișor să-i zâț, nu ai voie, nu bagă mâna, nu adarațea, nu adarațea. Poți să-i zâț când el va să iasă neafoară și neafoară da ploaie. În loc să-i zâț nu ai voie să ieși neafoară că da ploaie, și zâț ar fi mai bine dacă am ieșit afară după ce se oprește ploaia. Lucrul acesta vas la drăm și tot legat de negații, să nu interzicem aniclui. Să nu zicem în dreptul și nu poți să-i duci, nu poți să da rația, nu poți să lași la banchet. Mi-a lași la banchet și tine să folosești să se interziți. Nu te las la banchet. Nu. Vazi în cafeoară cu multe argumente și tine să-l convință pe cilimean și el să îngăldăsească lucrul ăsta. Că nu dar țăva m-a să îngăldăsi el va să iasă pe geame și tot va să fugă. Asta este un praxitiv ciori mamăr cu care eu nici nu voi andamose, că și fitica mea umpli peste 2 zile 9 ani și nici așa la nivelul ăsta, deci li mei neniți. Nu știu cum asigă când va să crească. Minduiescu că ideea asta să ziți cât se are un noimă, tața că se poate să găsească magini, malișor să găsește cât se imagini să dar alte turlii. Cât te imagini să te duci în casă, nu în afară, dați că da ploaie. Să aduți argumentele astea, masă îi explici, aduți argumentele, va să găsească și el. Cum să dari, te părinți întreb, cum să dari să nu te acață inatea, că câte văroară tine să nu da, hai să drăma și, că imaginea și el tot nu va, cum să dari să ai răbdare? Cum să dari? Nu-i lișoară întrebarea ta, că toți au inăți. Nu-i cilimean fără inăți și mai mult de atât după inățile cilimeanului sunt așa ca o roată, în și inățile părinților, e acasă și pe inatea și este un cerc așiții care nu se mai dipisește. Tot psihologii zic că este un ilichii când miții au crizile astea de tantrum. Exact așa să numesc. E acasă inatea, mult. E acasă inatea, tot la dezvoltarea lor emoțională e nici criza asta de tantrum. Și noi va să îngăldăsim cât se o adară el, că nu-i dezvoltat atât de mult emoțional. Și noi atunci va să adrăm niște eforturi mult mări. Să-l apridunăm, să-i zburăm pe narha, să-i explicăm cât putem noi mai multul. Să ne coborâm timbru vocal multul, că masa urlă el și noi vrem să urlăm peste el, va să căpgălul mai mare. Și asta e mai potrivit, atunci să-l luăm în brațe când îl acață pe el inatea. Să-l calmăm, să-l apridunăm la cheptul și a lui va-i treacă. Și de-apoi a spus, a dus mobetea și va-i explici că lucrul pe care l-o adră, nu l-o adră ghinii. Este ca atunci când un câine ia de-a latră și tine dai cu ciciorul. Și asta e căpgălul mai mare. Așa este și cu cilimeanul. Masă iei în tine peste el cu urlarea, nu mă ta dar un vără lucru bun. Deci ca nu are să nu ești pe mutata cu Niclu. Cei care pot, e mare lucru. Am cu eforturi, eu zic că toți putem să adrăm eforturi. Peninga lucrurile mult umșat de la gărdinică, lucrurile de dascaliță, tini de apoi a cățași sești bibliotecară. Lucrezi la biblioteca de Tulcea și vreau să te întreb, Niheam, cum este lucrurile a tău la bibliotecă? Și desi, nica mai hiniții la bibliotecă, ta zghibăsească, nu? De adevărsare, ce să zic mini, sala eu bibliotecară, ninti să numea lectură pentru copii. Și cum cilimeanii numai în tora se lecturează acolo în sală, s-a lăxit numai, s-a lăxit profilul salei ei și se numește, are un nume Centru pentru Copii și Tineret.
Și la centru adrăm diferite activități, multi-activități cu multi-evenimente. Masi Bădzu ale Eminescu, organizăm șati concursuri de eseuri, de recitări, avem dragobete sărbătorește românește, iar copiii scriau poezii de dragoste multul. Au altați avem Ziua Europei și avem o clasă de cilimeani invitați și un dascal de istorie care la zbură a cilimeanilor. Ce să mai zic? Sunt multe activități care le adrăm cu mari harau. Tora de oară avem un proiect educațional numit Code Kids. Este un proiect național, tu mulți că se bați din țară. Este un proiect care constă în programare, în codare. Cilimeanii acolo, înveață să codează, înveață să folosească multiplatforme, lucrează în Canva, adară afișii, lucrează în Prezi, lucrează pe cod.org și adară multe lucruri noi nu le știam minte și ca să spun în dreptul și noi tora le aghiusim în oară cu ei, multe dintre lucrurile astea. Multul stat și multul actual, tiniți, că poți să dară așa sculii. Este un lucru ce nu l-a dară tu școală, codarea asta și programarea și este un lucru mult de viitor. Așa. Dână ți-a dar tini cu niții pe partea de limba armânească la bibliotecă. E un lucru care mult înghiarihare. Ți-a că l-a draiși ninti când eram în dascaliță, aveam un parei la comunitatea armânească la Fălcarea Tulcea, un parei atunci se numea Daima, de cilimeani. Eu aveam cilimeanii cu ilichia de 3-7 ani și erau mai multe parei. Atunci ne-a îndrupat multul domnul Constantin Popescu și Sterică Fudulea. Adram îmșate spectacole armânești pe scenă, la centrul Teatrul Jean Bart, pe Cârciun, când îinea Pap Cârciun, îmșată era perioada aceea, chirolul ațel. De-apoi a fost o perioadă când un chiro, când nu putui să-i desfășor mai mult activitatea asta armânească, mi-a voi fitica până îmi crescu în 2 ani și zui acasă cu ea. Matora așa adră Dumnezeu de a hurhi lucrul la bibliotecă și a hurhi proiectul Niclu Armânici, ca și numai proiectului educațional pe care l-am directora. Am cilimeani înscriși cu ilichia de la 6 ani până la 12 ani, cilimeani din familii armânești, mulți sunt din familii mixte, care vin cu mari harau, cu mari doară de armâni. Și să drămaua, Alexandra, aua cântăm cântiți armânești și înveți cântiți armânești cam vechi. Învățăm, aghivesim poezii armânești, multul la o harea lor. Mutrim desenele animate în dreaptă de Dinitrantu, care are multă hare la acelimeanilor. Atunci când îți duc sâmbătă, duminica, când îți duc la vărănuntă, lunea, că lunea e activitatea, ahurhim și pirmitusim, cum fu la nuntă și zburăm de toate răzile din nuntă armânești. Tora ti Paște, adrăm mult activități, mult umșate, când disim o auă, adrăm felicitări, care-i zborlu. Ca una carte, zicem, ca una carte nică, ma nu-i carte, ca una carte pe care îngrăpsim un zbor bun de Paște, zicem. Un zbor bun de Paște. Și pe felicitările astea, cilimeanii luau de îngrăpseau cristolonie, de lihianie, Paște hărios, Paște cu sănătate. Tot săptămânile ațeale de Paște, când disim o auă, adrăm pirdiți. Iar activități practice multe adrăm și aduceau miții mărzeale de acasă și adrau cu buloi.
și de apoi cu cumbuloile este că ți-am un cor și jucam, ca fi unii nea în cap și trăgea corul cu cumbuloile pe care își adră. De multe ori când îi ved că încă păiți de acasă și au multi temi teatrare și duchesc cu mine că nu mai pot să advisească una poezie și atunci îi duchesc și bagă și joacă. Și el are multă hare Gioclu Armănescu. Ce să mai zic? Adrăm multe jocuri cu cilimeanii. Că învățai de liceu că prin joacă, prin ludic, poți să înveți orice lucru cu cilimeanul. Tora mai nou și mai modernul este gamificarea învățării. E altă turlie, idul zbor, ludic, tot altrecum la game din engleză. Gamificarea învățării prin joacă, să înveață cilimeanul cât mai multe lucruri prin joacă. Și ți mi-ajută mult, iar adică alternativa este by step, jocul de rol. Știi jocurile ațeale când ne jucam de mama și de tata? Ne jucam că ești dascaliță, că ești iad, E un lucru la dar sotora cu cilimeanii. Unul este mama, unul este tata. Cu mine acasă, ți-a zburăs, cu ți zic, bună ziua, cum ți foază, cum viniși de la lucru. Ne jucăm de-a iatrului, ți-i zorea, ți-i doare, vin și-mi dai una hapcă. Și l-are multă hare și îi antrenează pe toți să mută mâna că vor vină să ajoacă. Mai adrăm pe lângă jocurile astea, jocurile de rol, mai adrăm și alte jocuri care ziți n-ai maonia zații numii de prăvză, de animale, care încep cu sunetul C. Și mută mâna toți, și zic cu cot, cal, cățăl, cătușe și ți le tâhnește a lor. Iar altul joc le zic care știi și zici n-ai maonia zații numii de fete armânii. Și scurdisesc cu ei, știu cum îi cheamă pe mai, și încep cu Zoia, Chira, Bocea și așa mai departe. Lare harea nislor și apoi cu mare harau. Și un lucru tora că nu navdican. Și bași noi așa. Un lucru ca să zic așa ti care a hurhi și proiectul. A hurhiști fitica mea. Zici masna dar mini lucrul ăsta, nu va lua dar can. Și atât de multul iari hari, foi tora de oară la una nuntă armânească, mult umșată, la niște nipoate de cusurină, una nipoată de cusurină să mărtă. Deci voi să zic că mutream corul și tu cori erau piste ținzăți de tineri armâni care crescură la comunitatea armânească, la ansamblul Daima. A hurhiră din niț, pareia, crescură mări, mulți sunt isusiți pe ei, alții sunt prieteni, alții deja s-ansurară și au cilimeani și ne-are hare mult cum crește este pareie și cum și toți adunați așa-ți. Și zici, lipsește ca și fitica mea să crească așa-mi și tună pareie armânească. Nu n-abzăcan și... E o idee mult upșată, dar spate și să aibă să-și adară soț, să cântă toți de adun, să joacă de adun. E mult upșată, așa. Alexandra, mai am un mare pon. Acel că lucrul pe care l-am dar eu va fi continuat. Și avem ananghi, mare ananghi de ajutor, zin și alți tineri care să dară lucrul ăsta să nu-ți dipisească. Că un lucru când îl ofurhești va să-l duci să-l continui. Sunt mulți tineri tulcea care fugă toalță că să bazi de-a dar sculia și de apoi nu se mai tornu și află locuri de muncă că să bazi mamări și nu se mai tornu și nu mai avem cu care să adrăm, care să îndrupască la lucrul ăsta. Sunt multe dascaliții tulcea, mult avzâti, cu renumii, nu vale zic numai că să nu scârtească una, mai să o greșesc cu talantă.
din română, din matematică, care e că lucrează la sculii, după sculii adară multe meditații și pregătesc cu cilimeanii ti capacitate și alti exameni și nu au chiro, zină să adară și partea asta ti armânami. Și au ai zori mari. Nu-i lișor. Nu-i lișor. Aveam una deftina întrebare de la Floria Mamindescu, când iam na pânăsiștini, zice Florie, țicula iari ta să ducem iara ficiuriții să zburască armânești, anamisa de ei, tra de ei. Cum putem să zburască armânești? Mindescu că tot pretu jocurile astea și activitățile. Eu să și am maninte, pe jocurile astea pe care le adrăm. Ama ce mai duc ei mini? Mulți păpâni, părinții sunt mult acățați, mulți păpâni indi ia cilimeanii de la mine, am da bitisim programul. Și îi av dumini pe hol. Cum a fost bunii? Ți-a plăcut? Și asta e o mare cripare de mine. Și i-a întreb de-apoi aia când îți toarnă. Mai aduceți aua. Nu pot singură să dar lucrul ăsta. V-aș voi să continuați acasă lucrul și să-i zburâți acelimeanului pe armâneaști. Mai mult de atât, îi întreb pe cilimeani cum le zic a păpânilor. Unului zice bunii, unului zice papii. Și eu le zic, bunica este Maia sau Dada. Și tora că chesiră și-ți duc acasă și zice, de azi nu ți mai zicem bunii, de azi ți zicem Dadă, ca și învățăm noi acolo la Niclu Armănici. Așa este. Dăsești niheam de lucrul la tău cu parea daima și cât îmi șate astea când după aia vii toți niții după ți crescură și cum s-a dar mări și sunt adulți și joacă și sunt oameni mări. Ți lipsește adrarii ta un proiect, ta un lucru să dezvătească pe mai lungul chiro, pe mai mulți ani și să aibă mai multe bârnuri de tineri. Cum să adrăm când vrem ca un proiectul să țină mai mult, să nu hibămași în 2 ani și după aia îți ducă? Păi să zici maninti care este ponul meu că nu aflai, nu sunt tineri care să ducă mai departe proiectul meu. Lipsește zină să îndrupască la este proiectul mai mulți tineri. E un mare cripare de noi. Domnul Popescu daima mea întreabă, ce să adrăm, de se aflăm, spune-mi altă feată care să ne ajută. Tora de oară, un mare lucru a scoate Tunigdanii la comunitatea armânească Fălcarea Tulcea și va să aduc aminte tora de ea, dar ea tresa Corina Elena Badea. Ai avzătă de ea, noi cum să avzăși. Cântă mult umșat, compune versuri, zurgăpseaște, compune melodii, adară multe spectacole caritabili. Este nelipsită la evenimentele culturale armănești să dea de la noi dit că să bă. Și ea l-a curhit proiectul la comunitate, la Fălcare. Ca fi mes are câte un invitat. Nu poate, tirolul ei nu îi permite ca să dară cafe săptămână. Ama Cafe Mesa are câte un invitat și ia un interviu a unei personalități de la noi, de că să bă la ăsta nic. Și eu mă îndrupăsc cu piatul lucrul ăsta, te-ațea că in cu cilimeanii și adrăm momente artistice. Cilimeanii ea de cântă, ea de-a spun în două poezii și ies mult îmșeată adunările astea la Fălcare. Va vă călisim și pe voi mă să adrăm vără evenimentul mamare. Va să avem mare harau mă ziniți. Doar ați zic și că un mare profesor universitar zicea că nu lipsește zis vă așteptăm pe la noi. Că poți să-l aștepți să omul multuși ghini și el să nu ți ienă. Va să-i zici să-l călăsești, să atunci când îl călăsești, să când îl inviți, el va să onorează invitația. Așa este, deci când te duci și nu poți să mai zică nu. Nu mai poți zică nu. Așa vă așteptăm pe la voi ca în oară, când va zi ea. Rămâne așa că ne aștept să multuși ghini.
Mama sa drămvără eveniment a Horia, vas avem Mirakis, ziniți toată parea care Tini cu Flori, cu Maria, cu Viorel, toată parea care lucrează te estăm și proiectul pe care l-o adrați. Așa este, zinim. Și ștanase cu afișlu. Him nu himulță, ama trezem nădia să sibă cât mai mult, stână cât mai mult. Tora. Iar mai vreau să zic că tora de oară avem un eveniment tu că să bă la noi, care se desfășură la o instituție de cultură, Casa Avramide, inuma. Fu un eveniment tot de ziua din 9 mai, de ziua Europei. Fu un festival Unitate în diversitatea europeană. Și la estul evenimentul participară reprezentanții autorităților locale de la noi, de Auadit Căsăbă, participară reprezentanți ai minorităților, ai etniilor care sunt la noi auații, fură prezență rușii, lipoveni, ucrainieni, tătarii, turții, vârgarii, greții și noi armânii reprezentăm, fum prezență la estul mare evenimentul și primim și noi una pișchesi, fi toate lucrurile pe care le adrăm, reprezentai comunitatea, domnul Popescu, prezidentul, cu doamna Corina Elena Badea și cu mine. Și tu acea oară când primi acel premiu, era un momentul când lipsea zic ceva. Și era invitat la evenimentul și părintele Visarion, episcopul Tulcii. Și le zice și Haristote lucrul care ne-l fac, ei titenia care ne-l fac, și le zice și la toți că eu fiu mult mărită că fiu armână. E mândră, mărită, e ghinizborul. Pirifană, că fiu armână. Și atunci băgai o întrebare și întrebai pe toți care erau la evenimentul: voi hiți pirifani, te-ați hiți, vârgari, greți, ți-hiți? Toată lumea mută mânanzeană, toată lumea era pirifană și mândră de ce sunt. Și atunci l-am întrebat pe preasfinția sa, părintele Visarion, ți-a drăm cu asta pirifani, cu asta măreață care o avem din noi, că învățai minitul liceu când adram religii, că este un mare păcat. Si mărit. Si mărit e un păcat. El atunci a năzit la toți, că eram toți măriți când îl o să zburească el, năzit că este un turlia horia de măreață. Mândria de neam și de țară este justificată. Așa năzit el. Și ne-a vărăhare mult zboarele care năzit și atunci mi liniști și mine. Vrem să te întreb, tu multă activitate ți-o ai dat cu niții, desi mai ai tu minte vără nou proiectul, te feciuriții, te tineri armâni. Ai țiva la ți te minduiești? Tora de oară s-a proache Ziua Națională a Armânilor. Și ca pe an, pe Ziua Națională a Armânilor organizăm așa un eveniment la bibliotecă, acolo. Va să iasă niții pe scenă, va să cântă, va să joacă, va zică poezii, va să invităm din oficialității care sunt la noi tu că să bă, și ea să fie mult umșat, că va să bă prezență și părinții, și o mirache să-i vadă, alăxiți tu strangile armânești, ca fi un părinte va să așteaptă cu mirache în momentul când Cilimeanul va să iasă pe scenă, zică ceva. Sigura. Mulțumesc. E bună să aveți la spectacol, la eventul. Hristos. Ora, mine vreau să te întreb de partea asta artistică, de poezii. Niheam ahurhim că ne întrebă Florin Uloninte și ne întrebă tu ahurhită de prota ta poezii. Mine vreau să te mă întreb, Niheam, de partea asta de îngrăpsare. Cum îngrăpsești
cu mahurhi, cum ti țănuși de îngrăpsare, desi țănuși tu ti poemat li ți le îngrăpsite, desi vrei să li scoți vărzuă. Cum să zic mini? Așa cum trupul are ananghiti ti hrană, așa sufletul are nevoie și el de hrană spirituală. Și ca fi unul din noi îl hrănește așa cum ducheaște. Așa duchei mini, duchei rolul ațel, anda eram mult tineră și cât aveam bitisit liceul, așa duchei mini să ne hrănesc cu sufletul pit ne scânti poezii. Și cum lipsește n-ai maghinii a sufletului, ți-a zburăși să pe limba de dadă și a scris poeziile pe armâneaște. Mama mea, Dumi Iartu, o chirui de vreo 2 ani, mărata multul iarisea că eu a scriam. Și toate poeziile, ea îi le aduna. Eu le scriam pe oa pe acolo, îi le lăsam. Nu minduiam atunci, ți cali vas iau, ți vas dar. Mama îi le aduna și zicea că lipsește să a scos în carte. Lucrul ăsta nu l-a scos până tot mic Dani. Psâni sunt persoanele care știu de lucrul ăsta. Aveam un soț la Suțata Giuna mea armânească, când eram eu studentă, că aveam un Suțată și Constanța, era Giuna mea armânească, care știa de lucrul ăsta, că îngrăpsesc cu poezii, ni le tuti, nu ne-a spus să-ți adară cu ele, li corectă, ca să zic așa, li corectă, și avea el un soț pe Macedonie, da, în Macedonia, și piticu multe poezii de-a meale acolo. Și a apărut tu Grailo Armănescu, tu revista din Macedonia, tu Grailo Armănescu, tu 2002 apărut prota poeziei. Nu, prota a apărut tu Giuname armânească cu Stanța și de-apoi aia tu Macedonie. Ghinică a avut și un soț care ți le lua, nu te întreba și le dea de alta mi adunai cu el și cu chira lui și Pitreca Anchiliciuni, ei sunt mutați 2 București, mi-a greșit să-i aduc aminte de lucrul ăsta. Mult umșat. Și Nica îngrăpsește, Mirachiati poezii Nica Uțănuș de atunci? Ca să spun în dreptul, nu mai a scris de atunci. Așa, fu un moment a meu atunci, poate va să continui când va să am multă chiro, știi cum este, cam ataușatic, când nu o să mai avem atâtea activități și atâtea proiecte. Așa este, pântora a dar multe și cu nieții și la bibliotecă și cu lucrul și cu fitica ta, sunt multe tradrare, tot el chiro. Nu știu de tine mai aveai Nica un poemă în dreaptă te ghivăsearei și era maș ața prota. Ținu va mai zic un mas mai Nica ună, mai zic Nica ună. Aveți chiro? Avem chiro. Că eu, să știi că când apărțim emisia Duchi, că fiu mult vrăcnășită, armaș vrăcnășită de la nunta de alaltați, cum să știi și cum zice zborul, un miare și vrăcnășită și atunci anutați, ea mult zburaște. Ne hărsim că și-a vărăsit putuși să zburăști cu noi. Vă zic un poezie. În liceu avem multă literatură, în liceul pedagogic. Aveam tu orarul zilnic, peste 3 ore de literatură română. Și ne avea Hari multul viziunea cosmică al Eminescu. Multul aveam tu Hari. Și am găsit un poezie și care îi băgai numai cu runa de steale. Asta e numai. Tu mezi de is, tu mezi de noapte, avdu 7, nu-s și căi. Vedă și mirii, trec de alihia, tura seara, esta-i tihia. În mia, mi-ali înzeană, iuluțea felul mi așteaptă. Și mi întreabă, cum ți numă? Ca stămăria ți-a bună. Și mi arată un car cu stealii
și mi bagă să-mi aleg una. Tutti la minimum trescu, că vor să-mi bagă curuna. Voi curuna s-o pe cap, mai o voi de pun și în padi. Și manovrui cu steale sibă, mi de puntul năsihatei. Câtă tahina mi ajunșu, căpăită, șciulduită. Ahtăr lucri, nu s-adară ca fi is, știu ca fi noapte. Manovruș lățeafer steale, ni curună să-i bagă, și zâmpadi, pitlilicii, iuțăi loclu, și torlu, și așteaptă noaptea, tazină, poate va să treacă dorlu. Hrioasă, Mariana. Me hърси много că poate și връщаш на гибасеща ести давам чати поемати și trădzeam în dia că va să ai oară să îngrăpsește iarăși cama de aia. Este un mirachi mult umșată și este mirachi știi educație, știi praxi, știi feciuriți și a mult umșată și tora când apruchem niham tu di bitisita a emisia noastră și că givăsim și dau li poemati și că fuzim și când au urnimi ca să nu cații natea când u hininiclu și dăți voia țea, voia lantă, voi să ies în afară, voi să mea joc. Azi băgăm cum adrăm cafioară și 3 întrebări scurti. Ți le avem cafioară tu bitisită și va să le bag și ațăia. Prota întrebare este de se ai vrzbor armănescu, ți țari hari mai multul. E un zbor armănescu care luam tu mirachi, este zborul vreare. Vreare. De-ațea că am multul vreare, vitai fatu care mi-amintai. Am mari vreare, titai fatu care bănesc tora. Te nicut chirlua meu, te fitica mea. Mi-am multă vreare, te lucruri ți-l dar. Și am mari vreare, te armănami. Este zborul, vreare. Și toată vrearea asta îți ducheaște. Desi ai vără măcare armânească, ți-ai mai multă țarihari. Măcare armânească. M-a crescut în casă cu păpâni armâni. În casă la noi m-aș măcări armânești să adrau. Da, mana. Ama nicuchir la meu și fitica mea mult autohare măcarea de praș. Și ania ne place mult. Măcarea de praș cu carne țărgăsită. E mult bună și nici nu mă dar ghinică zbitisește oinea. Și de se vră cântic armănescu ține mai multă țarihari? Cântiții, multe cântiții. La noi în casă toată lumea cânta, toată lumea avea boață îmșată. Patru cânta, tata, mana, 3 li fete, că eram 3 surori în casă, toți 3 li cântam. Toațel chiro, da, nădățea, că mierli armânii, ca să nu li ia turțăi și adrau cruții tu frântii. Și ania ne-a avut hari un cântic care mi permitusea cum un feat armână, el știi cânticul? Cum a ajuns un feat armână, ta să ia un turcu și s-a cadână. Mas mi-ajută boațea, va să zic în heamă, nu știu mă spot. Dzâni mindescu că îl știu, este piciumben și deam, nu? Piciumben și deam, eu le-a dat 2 piciumben și deam. Șperlu-n chipti, n-am, eu le-a dat 2 șperlu-n chipti, n-am. Boațea mi-ajută. Asta e mult îmșat cânticul și permitul a cânticului, că este un permit, cum s-a dă feata cadână, cum îl lopi turcu, cum își băgă firige. Pe mine atunci mi-avea impresionată cum în feata armână se ia un turcu. Mai multul de atât că dățea, vedeți, nu l-a dras pe fentul de arșini și s-l luați vărămucan. Feata ți-a permit, avea luat un turcu.
Ņaņa Buharică, cântecul ăsta și ca exotic, cu firigei, ca de toată Je, lumea și je, je, mult dă-ste exotic. hitul pe țară, Xeană, je. Să Hristusescu, Mariana, știi cântec, știi poema, te știi urnimili muito practici, ți le dedești care sunt o mult buni și le putem să le ufilisim tu bana noastră când o zburăm cu un nic, când vrem să îl cândăsim să dară ceva și Hristos știi tot copul sluti partea asta armânească, că este mult de simasi. Je, eu vă Zicava Haristo, că mi călisit și neadrata este timi, smigriți la voi tu este emisii și ce zvădzăcă lipsește să adrăm un mare evenimentul și să vă călisim zinița oa tu că să bolo este anic ziniți voi la noi. Eu duchei azi, tine zis că eu fui oaspite la tine, ama eu duchei că toată armâna mea foază oaspit în casa mea și duchei mine. Mi hârțesc mult. Asta vă zic că ne ducem ghini pentru Sony. Curdisim un bom betim șată, Alexandra. Cu tot gailelul ți-l aveam eu, curdisim o beteam șată. Așa este. Curăghirii, să Hristos scoate anica noarăși, Hristos și a Mântuitorilor care și zură cu noi, acasă la Mariana, mea, cama de un săhati, și stămâna care va zină, va nu vedem iara cu altul oaspi și cu altă moabeti, așa că vă Hristosim și să aveți tot una seară mșată. Seară mșată.